Esse Blood. Esse Blood. Ai, da p***. Toți morții, mati. Hai. Da? Hai, în față. Mie îmi place așa, penultima. Mamă, c***, lași, m-a agățat, ești prost? Nici o șansă. Ba, poate să fie apă, că dacă nu era apă, era goală. Nu, e apă. Da, e apă. Nu-i suică, nu-i. Da. Dar de-aia mănânc. Uite un papuc, un cauciuc de tractor. Ce, mă? Trebuie la bolo, goale. Au ciugurile mai multe. Uite și pe cu piper. Ce? Vii? Dă-i încolo. Nu, bă, suflet. Ba, aia, ăla galben. Bă, nu. Ieși. Ia. Îl iau cu mine? Da. Eu nu știu când ai nevoie. Vezi să nu-ți dai pe... Pe unde? Dreapta. În stânga. Acolo e căcatul ăla. Uai, de p***. Mă să nu ne dăm în nou. Pe toată. Ai pornit? Da. Grpău. Ia mă, pulă. Sticlă de p***. Ce? E plină de sticle doar. Da. Mamă, sună pe tacul. Sună-l pe Didi. Au. N-are. No? Nu. Uite aici ceva în stânga, bă. Zi pe bune, mă, să moartă pe aia. Dar nu mai dați în sus, că sunt destul lângă drumul. Apoi și oricum gard. Nu vei. Și ce? Crezi că nu te văd? Hai de p***. Uite, bă, stâng de curent. Ce? Stâng de curent. Ce? Aici era cu Sindicat. mai oamenii pe aia. Ce? Aici, mă. Bă, nu dau unde sunt urmă. Dar la bun miros. Nu fi bulangiu. Nu, ce zice, da? E cu internat. Important că își plec la piper. Eu nu am multă baterie la asta. Ce-au făcut? Oare și o dat Gabi sau cine a dat? Opa. Cu spray de la Da, eu și-o bă, dat. Ah, nu, și-au reușit să plângem de acolo. Bă, că uite să de curent. Băi, nu. Cu ușă, Raul. Raul, hai încoace. Nu e combinație. Suntem pasnici. Pașnici. Hai da, bă. Ce este, mă? Nu știu. Corpor de public. Ha? Stai, mă, handicapatul. Ce? Poliția se folosește la nevoie. De ce? Ce? Bă, cu Ia bă aici celule, ce?
Hai de Hai pe unde să intri? Ce, mă? E o cameră, hai în ea. Televizor, mă. Ce, mă? Televizor. Nu. Ia, nu faci pe ăsta. Nu, făcate. Televizor, bă. Uite, mă, mușcamadă. Unde șobolanul, mă, bată, Dumnezeu? Ce, mă? Șobolanul. Unde? Bă! Ăsta e Marcel, coaie. Prinde-l pe aia dacă ai pelușă. Coaie, ăsta e Marcel. Ia-l, coaie, ia-l. Ăsta mușcă, mă, bată, Dumnezeu. Unde-i? S-o băgat aici, mă. Marcel. Mircea! Da, lasă. Bă, dar camera asta ce-i? Nu, după. Mea. Ce scrie? Rupă. Ăsta nu... Serviciu... Ce? Astăzi Să nu te ai ceri să voie. fii trist. Ok. Am fost acolo. Hai sus la etaj. Bă, te sus la etaj, vezi? Bă, proștilor, să nu săriți în față, că vă dau cu spray cu pipet. Nu am să știți. Mamă, dar știi, asta e o Mea. Ei, nu aici bat? Te gați? Nacea! Hai da. Bine, am zis la un Daily Blue. Acolo, căcat. Mamă, cât căcat. Hai da. Uite câini. Pipi! Dormea! Scuze! Dormea, bă, n-are o treabă. Chiar a fost? Da, mă, aici, mă. Aici, să moară mama cancer. Ne scuzați. Ne plimbăm și noi pe aici. Să treci, ne scuzați. Mai e cineva pe aici, să știm să nu ne speriem. Nu? Bine, mersi, Ok, mulțumim și scuze. Deci dăm asta pe sper, pe paralel. Hai da. Uite tablă. Ha? Tablă. Tablă. Uite, Robach, ungurul. Uite acolo sus în stânga. Uite cu aia, Robach, ăla. Sus în stânga. Unde au care de coaie? Uite de aici. Nebun. 2024 noi. Eu nu știam cum să-l împing pe ăsta mai tare. Tu îți dai seama. Omul dormea și noi am venit și l-am speriat. Da, sigur. Fie, vezi. Sergiu a fost aici. Nu, 3. Andreea 1977. Uite, bă, ce Winston Lights. Da, Ce? Am crezut că Snack Go, de la un pic. Bă, nu-i dăm vesta. Ha? Dar cred că e a lui cu aia. Unde? Da. Uite pașapoarte, mă. Ce faci? pașaport. Uite. Ui, acolo câte îs. Coaie. Cu aia. Ce e? Ordin de serviciu. E, nu și altceva. Ce? Ce bă ordin de serviciu? Uite aici. Ce asta? Da, Bă, filmează? Uite aici, vizat, comandant polițist. Rope. Ce asta? Ordin de serviciu. Ăsta când le dădea liber, bă. 93. Petru. Nu. Dadu Florin 1969. Bă, dar numai ușa era închisă și am zis ce
Săracul. Dar n-am vrut să moră. Păi da, Hai. ce scris? Unde? Am R176 Ninja Orban. Bă. Avem ninja lei pe aici. Nu mai zici cum mă ciori în am. Am fost acolo pe aici, o zi echitată. E căcat. Păi a fost peste tot. Am fost echitată. E căcat cu aia. Covrigul de bron. Oh. Aproape de mine. Nu, pe ăsta rămâne la 500.000. Hai da. Bă, Auzi. Da, i-am auzit. Ia uite. Facem așa, facem brățâni. Noi am fost și în catacomba aia încolo, nu știu. Și ce în e? Nu zic. Eu am crezut că e mică casa asta. Dar de ce n-ați venit deodată cu noi? Că l-am așteptat pe ăsta să se pișe. Uite, pentru asta nu mai pot. Crazy shit. Yeah. Bună seara și bine v-am găsit la o poveste de groază. Groază. Acolo, vere. Nu știu, dați seama că e și Halloween. Și noi suntem în locuri de-astea handicapate rău. Hai, vine. Hai, mai acolo la lumina aia. Ce lumină? Nu, acolo e drum. Acolo sunt mașini pe aici. E drum Hai să mereu acolo. unde ne prind ăștia, bă. Hai, sună la poliție. Să aici. Să mor tu. Sună, să fugim de ei. Să mor tu. Sună. Hard ar fi. Tot în față. Și unde e bă ăla? Ăsta îi. Astea, da. Mereu înapoi și mereu. Da, hai, ieșim de aici și mereu pe intrarea. Hai, da. Dar nu putem să ajungem și... Nu vai de filmează bun. Dai că îmi par nu intru. Mamă, cât ai peretele. Uite că-s fluguri pe aici. Moră de leapă. Nu-i mă, bă. Uite liliacul. Ce curăț de camere. Uite liliacul. Ăsta e mai speră ca noi. Da, și îmi țin deodată în cap. Da, avem glugi. Aha. Da. Aici, undeva e. Aici au intrat. Închide ușa aici. O, la scări. Ah. Închide ușa, la scări. Deci, vrei să-i dăm în față? Unde în față? Uite îți bagă. Doamne. Bă, după voi ați închis toate ușile? Nu am fost și eu. Le-ai închis. Dacă e o ușă și deschis, o închid după aia în spatele tău ca să vedem dacă mai închid. Uite bă, Mai este cineva. Ia mă, WC-ul, mă. Mai am. hai, capite. Vă de WC pe unde zice să te duci nu bine. Da, hai. Hai la WC.
Mă piși pe mine. Doar, nu se nimic, nu mai de ușile astea așa mici. Aha. Uite, bă, pe ce, mă? Uite, ia da. Hai unde este pișoare? Aha. What the morți, morți. Obține ceva acolo. Care vine cu mine? Care vă să vine cu mine? Hai, Hai. Hai, ușă. Au picat tavanul. Ah. Picat pe mine aici. Picat tavanul. Morți, bună, că ai... Uite tavanul, băi. Nu pică, Haide. Hai că mai avem un etaj. Haide, aici ne-a speriat de o căcată de ușă. A. Ăla. Da. Prostești. Mi-a trecut de mult, da? Da, noi nu luăm din mâna aia de De nu. Doamne, dau pic. Denisa te iubește, dar Denisa asta a fost Nu mă, te iubesc, mă. Mă iubesc. Uite un număr de telefon. Unde? la engleză. Ha? Ba nu, e la franceză. Bine atenție iubitorilor. Perec, de acte, de mă, da? Dacă scrie jumapel, Stai, bă, stai acolo, stai acolo. 0770988032. Nu? Păi, cum intru acolo? Ha? Aici? Da, în cantină. Asta era cantină. Prin spate. Pe acolo. Nu. Lasă, handicapatule. Ce vezi, mă? Ha? Hai sus. Hai. Uite pentru curvă. Haide. Hai, mici, mă simt. Simtem, intră acolo. Ha? Prost ești, mă. Acum mi-a venit numele de la șobolanul ăla, Laurențiu. Te bagi? Atunci. Surprinderea în acțiuni militare. Ce? Fenomen, ecuație practică. Ce pula mea? Toată grija pentru... Hai de pula mea. Pare acide. Mă răști, mă răsești și o pinzi. Pregătirea de Pregătirea viitoarelor cadre se face în toate școlile la fel pe baza instituind lecția sau activitatea practică de duc și... Hai o țigară ruptă, pulă. O țigară ruptă. Unde, mă? Aici. Uite. Nu, oare la cei? Ăla știi ce e? E Chesterfield. Aha. Da, te pui ca așa. Contribuită la Păi, mă, ce dezvoltarea pula mea vrei, mă? economice Ăla mi-a speria ca mine, mă. militare. Răzbi, nu, răzbi. Dai niște fișă. Hotărârile ale Guvernului Aha, de vârste. României. Guvernul României. Dai focul ăsta, știi cum arde? Ole. Și ole, dar cu ce oare? Nu știu. Eu nu mă știu isca. Da, ia, scrie pe ele, scrie pe ele. Apă? Nu. Apă distilată, mă. A, Șmechile astea. am zis că găsim și noi ceva.
Dar aruncă cu una. Ce să arunci? Uite ce e la băt acolo jos. Nu, mă, prostule. Hai. Hai că le rup astea. Hai că... Dar la asta ce trebuie Da, să... dă-i odată cu asta. Îi dă cu... Bă, nu ceva. Bă, vezi borcanul ăla. Care? Ăla? Ăsta aici, ăsta aici. Ăsta. Castraveți. Aia o pula. Mamă. Sau pește. Da? Hai, da. Pune așa. Gen. Nu mai ține stăți lumina pe ăla. De jos. Nu-l deschide. Doamne, fuge. Aha. Oh, fuck. E clar. Nu erau castraveți ăștia, nu? Sau? De gloanțe. Dar nu pute așa, așa de rău nu pute cu aia. Am făcut și eu pe prost. Bă, te morți, uite cum pula mea sparge asta. Dacă protecția muncii militare, iar Bogdia două pe aia. Mai ies vreo 3 de Eu n-am... Mă, nu știu, ești prost handicapatul. De ce nu ți-ai luat uita cazului? Că nu le-am mai găsit. Toată sus. Fie ăla. Ce faci, mă? Ăla. Și asta altă. Nu se încutai Să cu... nu-ți intre în mâini. Ia pe Are aici. Poți să și bei. Da. Mai bine să nu. Să facă gaură acum pe lemn, poți să și bei. Dar aș lua ceva. Este și acolo, îți dăm borcanele alea. Păi da, la 11, n-am. Bă, vedeți, nu săriți pe lemnul ăsta, că e mare. Bă, vedeți că nu săriți pe lemnul ăsta. Bă. Pentru... Ce? Puteam să ieșim pe acolo. Da. Ce e aia? Aprinde-mă, băie, că ești prost. Playboy. Uite, cu anumit mai simplu. Am ideea să se aprindă. Playboy. Se destramă asta. Ce playboy? Auzi-l pe playboy. Uite. Uite-te cum arată omul. Cum arăta? Aici. Coaie. Ce mă peagă, că bac? Ce te-am zis? dat să mă țin. Ba, îi turnă la mă. Sau? Ba, uite mă. Ba, mă, uite că-i turnă. Ha? Hai de pula. Nu știu, bună întrebare. Răm? Nu. Dar e căcat în el, e apă, e pula. Uite o borsetă ceva cu ia-o. Stai. Shit. Bă, nu, bă. Stai, mă. Uite, scule. Ăsta e petrol aici, benzină, motorină. Mamă. Scule, ia sculele alea. Asta e petrol. Petrol. Uite, bă, scule. Auzi, pe ăsta, scule, am găsit petrol. Chet. Dă-te, mă. A meu. Bă, lăsați-le cu aia, nu le luați. Bă, în gâtul vostru. Bă, nu le luați. Ia-l, mă, ești prost, că ai mânuș handicapatul, dracu, care ești ce vrei? Dă-l încoace, că nu ți-l trebuie. Nu, gata, pune-le la loc. Nu. Bă, ia-ți, mă. Ia atât burseta. Bă, dar am găsit petrol, vi-s retardați? Și turnă? Turnul în față. Turnul mai încolo. Hai, la turn, dă-l. Bă, ăla bonfire-ul ăla, nu-l băgați. Ia, băi, îmi două. Nu mai întrebă cum să pedal mierda. Să vezi că se coboară și ăsta. Raul, hai în ăsta, mă. Hai în ăsta. Da, e mic. Care în ăsta.
Care e problema? Avem, hai. Ai cum să Scara. Ha? Bă, dacă vă urcați pe ăsta, deja... Dar asta e mai rastică asta. Dar dacă vă urcați pe ăsta, aproape ați ajung. Zic că te dai de stângă. Nu mă dau. Ce? Ăsta tremur. Uite-te, în stânga mai e o casă. În stânga mai e o casă. Bă, A. eu mai am 3 scări, dar tremură să te cași pe tine. Nu știu de ce sunt bine. Uite acolo în dreapta încă o casă. Și aici în stânga. Dau mâna. Ok, că e... Oare de pur. Dani, eu zic că nu stai prea, stai prea. Bă, dar încet, bă, că mi se mișcă turnul. Turnule! Ai se. Cum se? Ia tău. Bă, da, în vârf acolo e gaură. Aha. E smoker. Îi dai hău așa. Ai filmat? Faine. Da, filmat. Hai jos. Tins frunza pe cur. Oh. Păi e o casă în partea aia. Și una în partea aia și Da. la asta. Încolo e palatul în care am fost. Da? E hală. Aici. Bă, tot făceam cu scara. Urcam pe tot, făceam așa cu scara. Și la un moment dat am zis, ce ține? Urc. Și la un moment dat face așa turnul cu mine. Am zis, dă-te în gâtul, mă, unde cam? În copaci, în spin. Hai măcar în hala apă. Hai, hala. Bă, n-aș cum. Aia de Asta e de aia cu ulei, mă. Acolo e uleiul. da. Uite, cupru. Dar nu mai scrie așa. Da, fac și o filmare măcar. Ia, fac cupru. În astea dădeau drumul la smoker. De acolo. Beacon. Uite de ăla de pe cap. Ha? Uite un papuc. Mă rog, motorul ăla aici se va. Da. Ca să facă fumul. Uite că aici mai este ulei cu petrol. E de acolo trăgeau bădănă ăla, bă. Dar travă nu e ce De unde am furat? tot ceva cadru, într-un fel.
Uite, Păi, vaselină, ulei, stai. Te rugina. Uite o bere. E vaselină, pulă. Vă întrebă? Cutia? Da, vaselină. Nu mă, eu mă refer la ea, uite bere. Da, da. Îi da până ce dracu. Bă, A, tu vezi că ăsta nu-i drumul, bă. ce? Cine mai a dat drumul ăsta, bă? Tot așa, ca noi proști. Uite la ăsta de sus, poate, bă. Uite. Și acum să te umpli de ulei. Dă petrol să mă umplu, că dă mă umplu din cap până picioare. Nu cred că e petrol. Ba, petrolul ăsta. Uite, petrol, dar am pus tot jos. Turboiler. Unde pula mea să te urci Așa sus? mă știu. Unde dracu te urci cu aia? Acolo, să vadă ce Nu comprend deci. Uite, ia cât cază de presiune. Nu puneți mâna pe robinet. Ah, ok. Nu pune mâna pe robinet. Rupa. Nu pe aici, mă. Pe aici, în Da, față. da, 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 da. Ca- Da, pe aici. Bă, aici e poartă, bă. E poartă aici. Dar nu pe aici am venit, gen. Da, dai pe acolo, dă că e... Aici am venit, mă, da, da, da. Uite, că aici doarme. Dar numai că noi am înconjurat ca prostii. Da, Ne-am mers pe acolo, pe față, pe la clădire. auzi drumul. La ce? Ușor, bă, să nu trebuie. Rău de omul ăla. Uite, Bă, nu spune strict gardul. ba da. N-are rost, nu. N-are rost, dă-o, mort, n-are. Încă o expediție terminată cu succes. Asta nu era deschisă. Păi n-am venit până aici. A, de fapt da.